Povestea oului îngânfat. Într-un sat mic și liniștit, de sărbătoarea Paștelui, se obișnuia să se organizeze o competiție între ouăle colorate. Oamenii își aduceau ouăle de Paște fierte și vopsite, unele mai frumoase decât celelalte. Într-un an, un ou cu coajă tare, cunoscut pentru faptul că putea sparge cu ușurință alte ouă, a fost adus și el la competiție. El e oul de care v-am vorbit, spuse un ou mic de găină, vopsit în verde. Așa este, a intervenit alt ou roșu. El este un ou de bibilică. Nimeni nu poate să-i spargă coaja tare. Copiii ciocneau ouăle de Paște, spunând: Hristos a înviat, adevărat a înviat. Rând pe rând, coaja fiecărui ou se crăpa și doar un ou tare avea coaja neciobită. Toți cei prezenți erau impresionați de oul puternic, care reușise să spargă celelalte ouă pe care le-a întâlnit în calea sa. Ah, spuse oul maroniu ce era de neînvins, nimeni nu se poate compara cu mine. Nici nu știu pentru ce mai veniți la această competiție. E clar că eu sunt cel mai tare ou din lume. Nimeni nu are coaja la fel de tare ca a mea. Spre finalul competiției, o fetiță a apărut cu un alt ou, vopsit în roșu. Să ne întrecem, să vedem cine are coaja mai tare, spuse plin de sine oul ce se considera de neînvins. Ce nu știa el era că și celălalt ou era tot cu o coajă tare de neînvins. După ce copiii au ciocnit cele două ouă, spre surprinderea tuturor, oul de neînvins, oul maro, a fost crăpat. După această luptă, oul cu coajă tare a înțeles că nu este bine să te consideri întotdeauna cel mai puternic sau cel mai bun și că există mereu cineva care te poate întrece. Dacă ți-a plăcut filmulețul meu, te invit cu drag să te abonezi gratuit canalului meu de YouTube. Pe curând!